Ne naștem femei, fără nimic al nostru. Nici destinul nu e al nostru, nici vocea, nici deciziile și nici măcar corpul nostru nu e al nostru. Eu sunt studentă la medicină și în același timp fac voluntariat în domeniul educației sexuale și reproductive și prevenția bolilor cu transmitere sexuală. Și fac asta cam de 2 ani. So my name is Juan Cruz, as you introduced me before, and I'm from Argentina. I'm from a small city in the north. And my artistic journey started with doing theater when I was a teenager. I was always interested in performing arts, and eventually my research led me to start doing ballet. Yes, it's like yes. So for this performance, I did research. I would like to say that I researched on books, but I just read a couple of fictions about queer themes, but mainly I looked at many YouTube interviews of like non-conforming gender stereotypes, and I consume lots of podcasts and radio programs are produced by feminist performers or philosophers. So also I try to surround myself with friends that are in these topics of like gender politics and feminism. Asta e că muzica pe care am scris-o era scrisă dinainte. E plăcut lui... Mami, stai bleac. E plăcut lui Juan foarte mult anumite piese din ce am dat pentru demo și au rămas în spectacol, dar în același timp sunt foarte apropiate mie, sunt scrise dintr-o zonă foarte sinceră, cumva, din diverse perioade a vieții mele, care cumva E o muzică care mă reprezintă cumva, mă simt foarte apropiată de ea și în continuare mă emoționează. Mi se traduc înapoi stările pe care au trebuit să le exprim în momentul ăla scriind. Sono una ballerina di danza classica, quindi ho fatto per tutta la vita questo. Ho studiato sempre e solo particolarmente danza classica e qualche volta anche contemporaneo o moderno. E quindi passare da uno stile particolarmente geometrico, lineare, molto severo, se proprio possiamo definirlo severo, a uno stile invece completamente opposto, quindi libero, scomposto, non geometrico, è un'altra esperienza, è completamente diverso. Quando abbiamo iniziato a lavorare con la musica, all'inizio, la prima volta, non sono riuscita a percepire tutte le sfumature che ha questa musica. Ogni volta che io sento questa musica ha un livello diverso, un livello di ascolto completamente diverso, aggiunge un particolare, è una musica molto profonda che veramente cambia, più lo ascolti più ha un significato diverso e è bellissima. Mi se pare importantă tema chiar a proiectului nostru de aici, cu gender fluidity. Bineînțeles că e legat de corp și de imaginea personală și de... scuze. Plus că da, am o fetiță și bineînțeles că îmi pasă de viitorul ei, de stereotipuri și toate astea. Eu am fost crescută fără niciun fel de stereotip și asta nu mi-a făcut foarte bine, dar în același timp am avut probleme cu societatea în rest, pentru că ei nu erau atât de open-minded ca părinții mei
și cumva am resimțit în continuare gândirea asta un pic primitivă. Și da, mă bucur că se mișcă ceva în zona asta pe artă și sper că viitorul să arate diferit și pentru ea și pentru alte fete sau, în general, oameni, nu neapărat fete. Faci abort? Ucigașo. Vrei să fii cu o femeie? Dar cine va fi bărbatul în casă? În filme, scenele în care femeile primesc sex oral sunt mai cenzurate decât scenele de viol. Acum, după pandemie, ne-am focusat pe proiectul online, pe webinarii. Am ținut webinarii legate tot așa de educație sexuală și legate de dificultățile pe care le întâmpinăm. Ele sunt legate de lipsa de receptivitate a adulților în general, pentru că tinerii sunt foarte, foarte dornici să învețe și foarte curioși. Și adulții au, precum profesorii, de exemplu, unii dintre ei au o viziune ușor eronată sau greșită asupra educației sexuale, pentru că noi nu mergem să învățăm tinerii să facă sex sau să le arătăm filme porno, pentru că foarte mulți au viziunea asta despre educație sexuală. Noi mergem să le prezentăm riscurile la care se expun dacă nu au grijă și dacă au comportamente sexuale care le pot pune viața în pericol. So within these years, I also have been doing lots of personal introspection and thinking what I really want, what are the ideas that I would like to bring. Would I like just to be a little soldier working for a bigger machine, or would I like to have my own ideas being portrayed? So I think this project came in a very important period of my life and my career, when I can say I feel comfortable creating something and exposing it to others without having the context of a big institution validating me. Până acum mai mult s-a făcut o educație sexuală din care a lipsit partea de comprehensivitate și noi încercăm acum să schimbăm asta și să introducem și elemente de educație relațională, cum să recunoaștem o relație toxică, cum să ne ferim de o relație toxică, cum să comunicăm cu partenerul sexual, lucru care mi se pare foarte, foarte important. Și de asemenea încercăm să schimbăm focusul de pe hai să speriem tinerii legat de consecințele negative ale bolilor cu transmitere sexuală, pe hai să învățăm pe tineri cum să se protejeze și cum să-și exploreze sexualitatea și să fie safe în același timp. This is actually the second time that I do a live stream performance. This is the first time that I do a bigger scale type of live stream. Din păcate, opinia publică greșită legată de educația reproductivă se datorează lipsei de informare, dar și perpetuării de fake news în media. Din punctul meu de vedere, într-o țară în care orice copil are acces online la pornografie, orice copil ar trebui să beneficieze de o educație sexuală care să-l pregătească pentru viață. Luckily, yes, we had at school some sexual education. It had no gender perspective whatsoever. But from a biological point of view, it was very accurate. I didn't have to learn how to put in a condom myself, like no one taught me. Quando ho fatto il secondo liceo ho avuto la possibilità, facendo la scuola pubblica, di fare sex education a scuola per 6-7 ore e l'Italia è molto chiusa sotto questo punto di vista, nel senso che comunque è molto cristiano-cattolica, quindi è ancora un po' un tabù, però io andavo in una scuola pubblica e non mi è stato forzato, ero libera di scegliere se farlo o no, come tutte le scuole. Non credo che tutte le scuole facciano questo genere di attività. Forse ero troppo piccola per questa cosa, per capirla al 100%, ma mi ricordo bene alcune cose ed è stato oggetto di discussione anche in classe e lo farei fare anche ai miei figli, assolutamente, è importantissimo, veramente.
Da, cred că dacă am face educație sexuală, am vorbit și de exemplu, am vorbit și de anatomia corpului feminin și de anatomia corpului masculin și astfel chiar am putea vorbi direct cu tinerii despre inegalitatea de gen și să-i educăm în sensul ăsta. Ca o concluzie, aș vrea să spun că educația sexuală chiar poate salva vieți și prin a-i învăța pe tinerii din România educație sexuală, îi putem ajuta să devină niște adulți asumați și care sunt conștienți de riscurile vieții de adult. Nu vrem așa ceva pentru că tinerii o să înceapă să facă sex mult mai devreme dacă noi facem cu educație sexuală. Lucru care în România, ca să zic așa, în România vârsta medie de începere a vieții sexuale este 12,4 ani. Adică e foarte, foarte devreme. Și s-a constatat că în țările în care se face educație sexuală, vârsta este mult mai mare decât în România. Ei încep viața sexuală pe la 16, poate 18 ani. De exemplu, în Suedia cred că este 16 ani și acolo ei au programe de educație sexuală și noi credem că prin a face educație sexuală eliminăm și curiozitatea aia pe care o au tinerii, pentru că dacă nimeni nu vorbește cu ei despre sex și despre sexualitate, ei o să fie foarte curioși și o să se... Da, exact. E ca și cum ai avea un copil și îi spui că îl lași în fața unui pachet cu dulciuri și îi spui că nu trebuie să-l atingi, nu trebuie să știi ce e acolo. Așa, dacă el va avea tendința să se ducă să facă un lucru interzis și dacă explici copilului exact ce presupune, cum să se protejeze, cum să comunice lucrurile astea, cred că o să decurgă mai bine și de asemenea avem un procent foarte mare de cazuri de HIV la persoanele tinere și anume aproape 50% dintre cazurile de HIV din România sunt la persoane cu vârste cuprinse între 15 și 35 de ani. Adică 15 ani este foarte, foarte... o persoană care are HIV la 15 ani este o persoană foarte, foarte tânără și înseamnă că nu a știut cum să se protejeze și de asta a luat HIV atât de vreme. Și credem că e alarmant și că ar trebui să vorbim despre chestiile astea și ar trebui să promovăm un comportament sexual cât mai safe și tinerii să știe să se protejeze. Inhabitating these three different energies really just took all of my power, and but it feels amazing. It feels amazing to transport these ideas that we were having and to live and breathe throughout the music. I feel quite accomplished also, because I was speaking with some of the people that came to watch, and I feel the message and the text that we had really was understood.